Salve și bine v-am găsit la încă un vlog de pe acest canal. Acum am făcut un vlog, partea întâi pe canalul XX Cătălin Roc, cum plantăm copaci. Da, și acum trebuie să-i smulgem deoarece am pus pe proprietatea al cuiva. O să las link în descriere pentru video pentru canalul lui Cătălin să vedeți videoclipul cum i-am pus. Groapa aici, poc. Și cum am terminat, omul nu ne-a lăsat, gen, a venit la noi și să ne zică, nu, asta ne de noi, atât. Cam aceștia au fost și cu copăcei și acum o să vă explic cum s-a întâmplat. Am început vlogul frumos, mai e unul. I-am pus copăcei, cred că am pus vreo 50 de copăcei, cam așa. Am mai luat din ei. Și a venit, s-a uitat la noi cum îi plantam. Ne-am chinuit. Și a venit omul la noi și după ce am terminat de tot, am terminat vlogul. I-am și udat. Și acum a venit la noi, i-a zis să-i smulgem. Și i-am smuls și ne-a zis și unde o să-i aruncăm. Și că nu era destul să-i lăsăm acolo, pentru că nu ne-a zis de la început. Aici trebuia să fie un vlog mișto. Și aici să le aruncăm. Le aruncăm aici. Aici trebuia să fie un vlog mișto. Aici sunt bulgări de pământ, trebuia să iasă un vlog mișto, dar a început ploaia. Făcuți de mine și de Cătălin ce mai mult. Da, am făcut și eu foarte mult. Adică uitați puțin ce să duc. Ăla s-a dezmembrat un pic, dar... Și da, a zis că nu avem voie să plantăm aici pentru că este proprietatea lui. Am zis, ok. Da, ne-a lăsat să ne jucăm. Da, de jucat ne-a lăsat să ne jucăm. Și să ne jucăm de jucat, hai să lăsăm, dar a zis să nu-i facem mare pădure. Livadă și gen. Ne-a pus să-i smulgem. Atât a fost și cu acest vlog. Partea întâi e la Cătălin pe canal. O să las link-ul de la canalul lui. O să las link-ul de la canalul lui să-l vedeți.